creștini. Ne aflăm la o zi deosebită pentru obștea Mănăstirii Hadâmbu, dar și pentru dumneavoastră și noi, deopotrivă, cei care am participat și am slujit astăzi Sfânta Liturghie. Mă bucur să văd că biserica este plină. Acest lucru arată că aveți o evlavie deosebită la Maica Domnului și știu că ați venit mai de aproape sau chiar mai foarte de departe. Dimineața când am ajuns, am văzut că a venit un autocar din zona Neamțului. După aceea am înțeles că a mai venit unul din zona Sucevei și acest lucru îmi spune că Maica Domnului este Maica tuturor creștinilor care o caută în rugăciune pentru a-și curăți sufletele și totodată pentru a se putea apropia de Dumnezeu. Ne aflăm într-o biserică ce are ca hram chiar sărbătoarea de astăzi, și anume acoperământul Maicii Domnului, o sărbătoare istorică, cu bază istorică, se trage dintr-un eveniment istoric care a avut loc în secolul al IX-lea, după alte mărturii în secolul al X-lea, când Maica Domnului, în chip deosebit, în chip minunat, a ocrotit poporul din Constantinopol în vremea unei invazii, a unui atac împotriva cetății acestea, care astăzi se numește Istanbul. Ei bine, Maica Domnului s-a milostivit atunci de cei care erau în rugăciune și a acoperit cu acoperământul ei. De aici și sărbătoarea de astăzi, și vedem că avem foarte multe biserici care au acest hram. Când eram elev în seminar, întotdeauna mergeam la biserica din apropierea seminarului teologic a Mănăstirii Neamț și ne plăcea acolo, că era undeva în pădure, un loc foarte retras, și chiar avem impresia, așa, credința puternică, că ne-am întâlnit cu Maica Domnului în drumul spre mănăstire și ea ne-a călăuzit pașii și înapoi. Ei bine, și dumneavoastră ați venit astăzi pentru a vă închina Maicii Domnului și observăm în calendarul bisericii noastre că sunt mai multe sărbători închinate Maicii Domnului. După praznicele împărătești dedicate Mântuitorului, Maica Domnului are cele mai multe sărbători în calendarul bisericii noastre. Dacă începem așa cum știți că începem noi în biserică, cu începutul anului bisericesc în luna septembrie, și dacă îmi permiteți să fac o paranteză să explicăm de ce anul bisericesc începe în luna septembrie, este o moștenire iudaică. În vremea Mântuitorului, evreii de atunci și evreii de astăzi încep anul în luna septembrie. De ce? Pentru că luna septembrie era luna roadelor, când se culegeau roadele pământului. Și întotdeauna prima sărbătoare a lor din luna septembrie era o aducere de mulțumire lui Dumnezeu pentru roadele pământului. Următoarea mare sărbătoare în luna septembrie, începutul lui octombrie, sărbătorile lor, lunile lor nu se potrivesc exact cum sunt și lunile noastre la același număr de zile. Era numită sărbătoarea corturilor, o sărbătoare care le amintea de ieșirea din robia egipteană. Cei care au fost în pelerinaj în Țara Sfântă în luna septembrie, poate ați văzut uneori în balcoane sau în centrele orașelor mici corturi făcute din papură sau din stuf. Le amintea de sărbătoarea, de momentul acesta al ieșirii din robia egipteană. Și prima mare sărbătoare dedicată Maicii Domnului este nașterea Maicii Domnului. De altfel, mănăstirea în care ne aflăm, știți că are mai multe hramuri dedicate Maicii Domnului. Chiar s-au confundat lucrurile și oamenii așa știu că atunci când este o sărbătoare a Maicii Domnului, sigur este hram la Hadâmbu, n-are cum să nu fie, pentru că sunt mai multe biserici și altare aici care au sărbători închinate ca și hramuri, sărbători închinate Maicii Domnului. A doua mare sărbătoare este cea de astăzi, în 1 octombrie. În luna noiembrie, în 21, avem sărbătoarea aducerii la templu a Maicii Domnului. În 26 decembrie, a doua zi de Crăciun, este sărbătoarea soborului Maicii Domnului. În 25 martie este sărbătoarea Bunei Vestiri. Vineri, în săptămâna luminată între Paști și Duminica Domnului, este sărbătoarea izvorul tămăduirii. Iar în luna august este sărbătoarea adormirii Maicii Domnului, în 15 august. Mai avem o sărbătoare de o mai mică importanță, cu cruce roșie în calendarul bisericii noastre, și anume, în data de 9 decembrie, zămislirea Sfintei Fecioare Maria. În Țara Sfântă sunt mai multe locuri care amintesc de viața Maicii Domnului. În primul rând, cei care ați fost în Țara Sfântă, atunci când ați intrat în cetatea Ierusalimului, din grădina Ghețimane, de pe muntele Măslinilor, primul obiectiv pe partea dreaptă,
după ce ați trecut, după ce ați intrat, ați trecut prin poarta leilor sau poarta oilor sau poarta Sfântului Arhidiacon Ștefan, este casa în care au locuit părinții Maicii Domnului. La subsolul acestei case, pentru că nivelul de călcare astăzi este mult mai sus, cu 4-5 metri față de cum era acum 2000 de ani, era o mică peșteră, să-i spunem, unde mama Sfintei Fecioare Maria se ruga, așa cum se roagă o mamă pentru ca Bunul Dumnezeu să o binecuvinteze cu un prunc. Casa lor era foarte apropiată de templul din Ierusalim. Apoi vedem că în partea de nord a Țării Sfinte, în orașul Nazaret, este Biserica Bunei Vestiri, locul unde Maica Domnului a primit vestea cea bună că se va naște din trupul ei Domnul nostru Iisus Hristos. Undeva lângă Ierusalim, în Ain Karimi, este un alt loc unde Sfânta Fecioară Maria s-a întâlnit cu dreapta Elisabeta, mama Sfântului Ioan Botezătorul. Locul unde Maica Domnului a adormit, a trecut la Domnul, este acum în partea de sud-est a Ierusalimului. Este o mănăstire catolică acolo de sorginte germană și la demisolul acestei biserici este ca un catafalc unde Maica Domnului a fost așezată cu trupul. Iar când se coboară din grădina Ghețimani pe partea dreaptă, ultimul obiectiv înainte de a trece strada să se intre în cetate este biserica adormirii Maicii Domnului, biserica unde a fost înmormântată Maica Domnului, mormântul Maicii Domnului. Mormântul acesta este gol, întotdeauna amintim la sărbătoarea Sfântului Apostol Toma după Paști despre minunea care a fost atunci și vedem acolo că mormântul este gol, dar pe piatra unde a fost așezat trupul Maicii Domnului a rămas imprimat forma trupului ei. Și se poate vedea că te uzi într-un anumit unghi acolo cum bate lumina, care este forma corpului uman, cum Maica Domnului a fost așezată cu trupul acolo și știm prea bine că ea a fost ridicată cu tot cu trupul la cer. Iubiți credincioși, să știți că în teologia bisericii noastre, când am făcut eu studiile de seminar și de facultate, este un capitol întreg din teologia noastră, din învățătura de credință, numit Mariologie, unde se spune de ce este importantă Maica Domnului și care este rolul Maicii Domnului în învățătura bisericii noastre și în practica de zi cu zi, în viața de zi cu zi a unui creștin. Eu slujesc într-o biserică care este ocrotită de către Sfinții Atanasie și Chiril. Acest Sfânt Chiril a avut un cuvânt greu de spus atunci când s-a hotărât cum trebuie să o numim pe Maica Domnului. A apărut să tot felul de învățături greșite, eronate, care nu erau în conformitate cu învățătura Mântuitorului, care spuneau că Maica Domnului, sigur, a născut un om important, dar niciun caz l-a născut pe Domnul nostru Iisus Hristos ca Fiul al lui Dumnezeu. Și atunci Sfântul Chiril, un erarh din Alexandria, Egiptului, a insistat ca numele Fecioarei Maria, apelativul ei, să fie Teotocos, adică purtătoare, născătoare de Dumnezeu. Și așa o numim noi întotdeauna în rugăciunile noastre, că este născătoare de Dumnezeu. Vedeți că întotdeauna în timpul Sfintelor Slujbe există o cerere specială pentru Maica Domnului. Și spunem pe Preasfânta, Curata, Preabinecuvântata, Slăvita Stăpâna noastră, de Dumnezeu Născătoare și Pururea Fecioară Maria cu toți Sfinții pomenindu-o. Și cântăm Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Maica Domnului să ne miluiască pe noi și sufletele noastre. O să vă întrebați următorul lucru, dacă vă uitați cu atenție în calendar. Să vedeți că de pe 6 august până pe 25 decembrie nu mai este nicio sărbătoare închinată Mântuitorului. Toate sărbătorile mari sunt închinate Maicii Domnului sau Sfintei Cruci sau Sfântului Dimitrie. Ei, sărbătorile de toamnă, septembrie, octombrie, noiembrie, lunile de toamnă, septembrie, octombrie, noiembrie, nu au sărbători închinate Mântuitorului, ci doar Maicii Domnului. Altfel spus, Maica Domnului este rodul cel mai de preț pe care Pământul, Universul, omenirea îl prezintă în fața lui Dumnezeu. Noi așa mergem în fața lui Dumnezeu cu Maica Domnului. Noi ne ținem de mânuța Maicii Domnului pentru că știm că este mult milostivă. E bine, iubiți credincioși, vedem că Maica Domnului are o importanță deosebită în viața noastră. Am ceva ani de preoție și am văzut următorul lucru. Pe unde am fost, pe unde mi-a plimbat viața pașii. Cine nu iubește pe mama, nu poate iubi nici pe Maica Domnului. Iar cei care nu iubesc pe Maica Domnului, cu siguranță nu-și iubesc nici mama. Oare noi, ca și creștini, pe care Dumnezeu, Mântuitorul fiind pe cruce, ne-a încredințat Maicii sale, oare noi nu avem obligația să o cinstim pe Maica Domnului?
Ați auzit că în timpul Sfintei Liturghii de astăzi s-a citit un pasaj din Evanghelia după Luca. La aproape toate sărbătorile închinate Maicii Domnului se citește această pericopă evanghelică. Și o să vă întrebați, dar ce legătură are Marta cu Maria, cu Maica Domnului? Este un tâlc aici. În persoana celor două, al Martei și a Mariei, o descoperim pe Maica Domnului. Știți că Mântuitorul venind în Betania, în casa lui Lazar, cele două amintite erau surorile lui, Marta se silea, zice Evanghelia, să facă un ospăț mare. Așa cum stă în firea unei gospodine. Când ai un musafir deosebit, vrei ca totul să fie bine pus la punct, masa să fie încărcată, respectând pe cel care scalcă pragul. Și Mântuitorul avea acest statut. Și Marta săracă se silea să facă așa cum face orice gospodină. Sora ei, Maria, care probabil era mai mică, nu a ajutat-o. Ea stătea jos, zice Evanghelia, la picioarele Mântuitorului și asculta cuvintele Lui. Să știți că pericopa aceasta evanghelică o găsim doar la Sfântul Evanghelist Luca, pentru că Sfântul Evanghelist Luca a cunoscut-o pe Maica Domnului. Și multe din cele pe care, lucrurile care apar despre Maica Domnului în Evanghelia sa, sunt datorită faptului că Maica Domnului a povestit Sfântul Evanghelist Luca aceste lucruri. Și atunci Marta s-a dus în fața Mântuitorului și cumva, supărată, i-a spus, Doamne, nu consider că sora mea m-a lăsat singură să slujesc, nu mai dovedești să le fac pe toate. Și gospodinile știu prea bine cum este acest lucru. Nu mai dovedești să le faci pe toate când vrei să le faci pe toate. Și atunci Mântuitorul nu a apostrofat-o, ci a vorbit părintește. Și a spus așa, Marto, Marto, de multe te îngrijești și te ostenești. Deci Maria și-a ales partea cea bună care nu se va lua de la ea. Și o să vă gândiți cu mintea dumneavoastră, oare este drept așa? Cu siguranță Mântuitorul după aceea a avut cuvinte de laudă pentru ostenela Marte. Întotdeauna, așa am fost crescut și eu de acasă, de mama și de bunica, pe cel care te pune la masă și gospodina care gătește să-i spui să rămână întotdeauna. Să ai cuvinte de apreciere pentru ceea ce spune înainte. Pentru că s-a ostenit, a stat în picioare. Știți că un gest deosebit față de cineva căruia îi calci pragul, este să te pună la masă. Nu să dea comandă la KFC, ci când te pune la masă și știi că a muncit pentru ca tu să ai ceva înainte, este o ostenire extraordinară. Și atunci trebuie să fii recunoscător față de gestul pe care gazda l-a făcut. Cu siguranță Mântuitorul a făcut acest lucru. A apreciat jertfa Martei, dar a atras atenția și spre gestul Mariei, care a ascultat cuvintele lui. De fapt, iubiți credincioși, în persoana Martei și în persoana Mariei, noi găsim pe Sfânta Fecioară Maria. Gândiți-vă, toată viața Mântuitorului a stat în preajma Lui și L-a slujit, ca și Marta. Dar a ascultat și cuvintele Mântuitorului, așa ca Maria. Ei, și se spune în finalul pericopei evanghelice de astăzi că o femeie din mulțime a ridicat glasul și a zis, fericit este pântecele care te-a purtat și sânii la care ai suflat. Și Mântuitorul a răspuns, așa este, dar fericiți sunt cei care ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl împlinesc pe el. Dumneavoastră sunteți niște oameni fericiți pentru că ascultați cuvântul lui Dumnezeu, pentru faptul că vă îngrijiți de sufletul dumneavoastră. Sunteți și Marta și Maria deopotrivă. Și eu mă întreb, ați auzit cu siguranță, poate aveți prieteni, vecini, cunoscuți, colegi de serviciu, oameni care oculesc pe Maica Domnului. Păi cum poți să treci peste cuvintele Mântuitorului, care a spus, așa este, adică fericit este pântecele care l-a purtat pe el și sânii care l-au alăptat. Așa este. Deci cum trec peste cuvintele Mântuitorului? Apoi, mai punem în față încă o situație. Când Arhanghelul Gavril a fost trimis din cer la Sfânta Fecioară Maria, i-a spus, bucură-te ceea ce ești plin de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Păi cum citesc ei acest lucru? Cum trec peste cuvintele unui trimis al lui Dumnezeu? Că nu le-a inventat cineva. Arhanghelul Gavril, trimis de Dumnezeu, a avut misiunea să-i ducă această bună vestire Sfintei Fecioare Maria. Așa că, iubiți credincioși, să fiți cu evlavie față de Maica Domnului. Când eram preot în parohie, mergeai cu ajunul, normal, cum se merge, sau cu aghiazma. Și în fiecare casă, eu n-am văzut o casă în care să nu fie o icoană a Maicii Domnului. Niciodată. Poate nu avea o icoană a Mântuitorului, dar icoana Maicii Domnului totdeauna o aveam. O aveam în casă.
Și vedeți că noi românii care suntem un popor mai sensibil, nu vă uitați la ce spun unii și alții, noi suntem un popor sensibil. O numim pe Maica Domnului, Măicuța Domnului. Păi și am avut când aveam copii mici, acum am nepoți, într-un fel îți spune copilul tată sau mamă și altfel îți spune tăticule sau mămică. Chestie de sensibilitate. Într-un fel îți spune nepotul sau nepoata, bunicule sau bunicul și altfel îți spune bunicuțule. Se lipește de inimă. Așa că și noi, iubiți credincioși, atunci când vorbim despre Maica Domnului, trebuie să avem o evlavie deosebită. Pentru că ea stă mereu pururea veșnic în fața tronului Dumnezeu și se roagă pentru sufletele noastre. Părintele Paisie Olaru, Dumnezeu să-l odinească de la mănăstirea Sihăstria, știți că anul viitor va fi canonizat, va fi trecut în rândul Sfinților, a fost duhovnicul părintelui Cleopa, el avea o vorbă și spunea, ei, să ne vedem la poarta Raiului. Și într-o zi ucenicii au zis, părinte, dar de ce să ne vedem la poarta Raiului, să ne vedem dincolo de poarta Raiului, în Rai? Și el a zis așa frumos, zice, mă, să ne vedem noi la poarta Raiului, că dacă am ajuns acolo, strigăm la Maica Domnului și Maica Domnului cu siguranță se va milostivi pentru sufletele noastre și ne va deschide poarta împărăției lui Dumnezeu. Iubiți credincioși, oriunde vă duceți, oriceea ce doriți să faceți, să aveți în gând pe Maica Domnului. Eu când eram tânăr, părintele Cârciuleanu, în preajma căruia am crescut, Dumnezeu să-l odihnească, un om absolut deosebit, îmi zicea așa, mă, când îți vin cărgăuni în cap, să-ți apară în minte Maica Domnului și să o întrebi pe ea dacă ceea ce vrei tu este bine sau rău. Și să știți că de multe ori am făcut așa. Și lucrul acesta m-a ținut la adăpost de multe lucruri și tentații. Să o întrebați pe Maica Domnului cum ați vorbit cu mama dumneavoastră. Ceea ce vreau să fac eu este bine sau rău? Și Maica Domnului o să vă spună. Cu siguranță o să vă spună. Eu sunt preot într-un spital. Și acolo am văzut multe minuni. Și am să vă relatez una legată de Maica Domnului. A fost într-o zi, în o perioadă, a fost internat la noi în spital părintele Iustin Pârvu. Ați auzit de el, Dumnezeu să-l odihnească, un om deosebit, un sfânt. A stat 3 săptămâni în spital unde lucrez, având o afecțiune pulmonară netratată din perioada când era în închisoare, o tuberculoză care recidiva, tot chestie urâtă. El săracul nu s-a îngrijit, el a stat mereu în fața oamenilor. Cu părintele, în salonul unde era părintele, a avut, vă dați seama, fiind cine era, a avut oarecare acolo atenție din partea spitalului și a rămas foarte recunoscător pentru asta. Împreună cu părintele era o maică care avea competențe medicale, terminase facultatea de medicină și acum era maică acolo la mănăstirea de lângă Petru Vodă. Și cu părintele la ușă mai era un părinte, un călugăr de acolo, de la mănăstire, care era la ușă acolo ca să nu intre oricine. De altfel era cam interzis să intri. Nu prea avea voie să intre multe lume pentru că lucrul acesta l-o obosea. Și într-o seară, părintele care era la ușă, intră la părintele Iustin și îi zice, părinte, am o rugăminte. Ce rugăminte ai, zice? Este pe hol o doamnă care plânge. Dar de ce plânge? Zice, soțul ei nu știe dacă apucă dimineața, atât de grav este bolnav. Faceți-i ceva, citiți-i ceva, spuneți-i ceva, încurajați-o. Și părintele face o cruce mare și a luat rasa și a luat epitrahilul, crucea și molitfernicul. A făcut o cruce mare și a zis, Maica Domnului să facă cum vrea ea. A mers la bărbatul respectiv, la pacientul respectiv în salon, un salon alăturat. I-a citit o rugăciune, două, nu știm ce și cum, din molitfernic. Și părintele s-a dus înapoi și a văzut în continuare de boala pe care o avea el. A doua zi dimineață, nu știa nimeni ce s-a întâmplat cu pacientul respectiv, pentru că nu mai era cum era înainte. S-a și externat după amiază. Toate analizele erau perfecte. Mai mult decât ar fi trebuit să fie. Și atunci părintele când i s-a spus, a făcut o cruce și a zis, Maica Domnului a făcut această minune. Și pe drept cuvânt, a plecat persoana respectivă, poate mai trece și ziua de azi, ce vă spun eu, era acum 10 ani, poate mai bine. Și poate trăiește și în ziua de azi și dă slavă lui Dumnezeu și Maicii Domnului pentru toate. Iubiți credincioși, știu că sunteți oameni cu evlavie la Maica Domnului.
ca să nu plecați cu mâna goală acasă. Haideți să rostim împreună o rugăciune închinată Maicii Domnului. Cuvine-se cu adevărat să se fericită și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât cherubinii și mai mărită fără de asemănare decât serafinii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu pe mărinii. Domnul Iisus Hristos să vă binecuvinteze, Maica Domnului să vă ocrotească totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.